Născut la 28 martie 1887 în Slatina, Aurel Aldea părea predestinat uniformei. A absolvit școala militară din Iași, apoi a fost trimis în Germania, unde s-a specializat în artilerie la Hanovra și la Academia Tehnică Militară din Charlottenburg. Revenit în țară, a participat la al doilea război balcanic, iar apoi a luptat cu onoare în primul război mondial pe fronturile din Dobrogea și București. Cariera sa militară a continuat în perioada interbelică. A fost șef de stat major, comandant de brigadă și chiar secretar general în Ministerul Înzestrării Armatei. În iunie 1940, în momentele dramatice ale cedării Basarabiei și Bucovinei, Aldea a fost omul de legătură dintre armata română și comandanții sovietici, negociind retragerea trupelor noastre din fața Armatei Roșii. Un an mai târziu, intră în conflict cu Antonescu. Este trecut forțat în rezervă, dar nu dispare, stă în umbră și așteaptă momentul. Iar momentul vine în 23 august 1944. Aurel Aldea revine în prim plan ca unul dintre arhitecții loviturii de stat care îl răstoarnă pe mareșalul Antonescu. După succesul acțiunii, este numit ministru de interne în primul guvern Sănătescu. Dar visul unui stat democratic e spulberat rapid. Comuniștii susținuți de sovietici încep să preia puterea. Aldea nu acceptă. Împreună cu alți ofițeri, în 1945, începe organizarea unei mișcări naționale de rezistență, o rețea clandestină de militari și civili care plănuiau o insurecție împotriva regimului comunist. Dar rețeaua trădată. Aurel Aldea este arestat în 1946, judecat de o curte militară prezidată de generali care, odinioară, îi fuseseră camarazi de arme. Este condamnat la închisoare pe viață. Moare în 1949 în penitenciarul de la Aiud. Astăzi, câteva străzi îi poartă numele, dar fapta lui de a se ridica împotriva unei dictaturi străine impuse cu tancul încă merită spusă.